Voi cum o preferați? Mai proaspătă, mai fără sare, cum e aceasta. Este un caș de vreo 2 zile. Sau ceva mai scurs, mai vechi, mai sărat. Pentru mine mi-e indiferent. Cu roșie din aceasta de toamnă, cu o ceapă și cu o șuncă dimineața, nu mai zic de un cartof prăjit cu o carne de aceea afumată de porc de la oală. Mamă! Ambele merg super! Vă salut și bine v-am găsit la un nou vlog, material, videoclip sau cum vreți să-l numiți dumneavoastră. Am de făcut de așezat o cutie cu brânză unui prieten pentru iarnă și m-am gândit cu această ocazie să vă prezint și dumneavoastră, pentru că am tot fost întrebat în videoclipurile anterioare, una dintre cele mai bune metode de conservare a brânzei sau de depozitare într-un obiect, într-un vas, ca să țină peste iarnă sau neapărat peste iarnă. Pe un termen mult mai îndelungat, adică dacă umbli și peste 2 sau 3 luni de zile la acel vas, brânza să fie exact cum ai băgat-o, decât că puțin mai tare, mai macerată. Uitați, aici am cutia de care vă vorbeam și aici este un sac de unică folosință. Imediat o să vă explic ce o să fac cu acest sac, cu toate că probabil foarte mulți v-ați dat seama deja ce o să fac cu el, dar o să vă explic importanța lui când vine vorba de așezatul, de depozitarea brânzei pe un termen mai îndelungat, pe un timp mai îndelungat. Bun, în primul rând trebuie să faceți următorul lucru. Atunci când vă decideți să cumpărați sau să vă puneți peste iarnă o cutiuță cu brânză, primul lucru pe care trebuie să faceți este să cumpărați brânza de la un producător de unde știți că o face 100% natural, adică acel lapte este 100% curat, produs sau provenit de la animalele sale. Acesta este sfatul meu. Cumpărați produse de la producătorii locali, de la oamenii care știți că produc aceste produse. Și nu e neapărat vorba doar de brânză. În general, eu îndemn oamenii să cumpere de la producătorii locali. Pentru că știm foarte bine cu toții ce există pe piață, produsele sunt foarte frumos sigilate, ambalate, le cumperi, le desfaci și la câteva zile trebuie să le arunci pentru că nu mai sunt bune. Din ce cauză oare? Din cauza a ceea ce există în produsele respective. Pentru că acele produse nu sunt curate 100% natural. Cu toții știm aceste lucruri, dar puțini dintre noi alegem să facem aceste lucruri. Și de aceea ne îmbolnăvim, de aceea apar tot felul de probleme și așa mai departe. Dar să revenim la oile noastre. Am cutia aici și sacul. Eu de fiecare dată când așez peste iarnă brânză, pentru iarnă sau pentru o perioadă mai îndelungată, fie pentru cineva care o cumpără, fie pentru noi. Noi mai avem, o să vă arăt aici câteva butoaie, dar urmează să le livrăm. Pentru noi oprim doar 2 putini din lemn pe care le-am pregătit din luna mai. Sunt băgate la macerat sau foarte bine. Chiar dacă recipientul este din plastic, fie el din lemn, și poate fi închis cu capac hermetic, primul lucru trebuie să puneți acest sac. Acest sac de nylon sau un sac, unul mai rezistent sau poate să fie și de unică folosință, nu contează. Ideea e ca să fie mai mare, deci cum e acesta, să fie mai mare, să nu fie foarte mic. Al doilea lucru de care trebuie să țineți cont când vreți să așezați brânză pentru iarnă ar fi următorul. Brânza trebuie să fie foarte scursă, adică făcută și atunci când o faci o scurgi bine sau cine o face, de unde o cumperi, dacă te ai bine, ești prieten mai de mult cu omul respectiv, îi spui în felul următor, bă, îți plătești ceva în plus, dar fă-mi-o cum trebuie. Deci trebuie să fie foarte bine scursă. Sau dacă o faceți acasă, fie de vacă, fie de oaie. Dar vă spun din start, cea de vacă nu rezistă foarte mult. Se schimbă la gust, se schimbă la miros și așa mai departe. Brânza de vacă e bună doar proaspătă. Sau cu o lună, maxim 2, să zic, vechime. În schimb, brânza de oaie se poate consuma și chiar după 2 ani de zile, dacă e depozitată cum trebuie. Deci trebuie să fie scursă foarte bine, băgată la saramură, cam o săptămână, zic eu. O săptămână, poate să fie o săptămână și ceva. Uitați cum e la mine. Noi aici în spate, în acest vas, avem saramura pe care o schimbăm în 3 în 3 zile și punem cașul în ea. După ce îl tăiem, cașul vine băgat aici. După aceea trece printr-un alt vas, aici, din nou, de unde stă la sus. Uitați. E normal ca pe perioada verii și când laptele este în abundență, vasele să fie mult mai mari pentru că brânza este în cantități mult mai mari. Acum vasele s-au mișorat pentru că și laptele s-a împuținat. Și am făcut și o rimă. Bun, haideți să începem să așezăm.
Acum când așezați în vas, dacă brânza este foarte bine scursă și ținută, de exemplu, într-un vas ca acesta la saramură de vreo săptămână, două, puteți să nu mai dați rândul acela de sare pe fiecare rând de brânză. Puteți să o lăsați fără sare, adică puteți să o așezați bucată peste bucată, că nu se întâmplă absolut nimic. Ceea ce o să fac și eu acum, pentru că așa o vrea prietenul meu, o vrea fără, să nu fie foarte sărată. Pentru că dacă pune sare pe fiecare rând de brânză, cu saramura, vă dați seama, o săreze foarte rău. Ia uitați, dragilor, niște bucăți de brânzică. Să o punem pe cântar să vedem, cred că are undeva la 2 kg jumătate. Când îi scoate la iarnă așa ceva pe farfurie, cu niște murături, cu o mămăligă și cu niște carne de porc afumată, cred că mâine tai un porc. Uitați, cam așa trebuie să arate. Și sper să se vadă aici, dar nu știu cum să sucesc eu camera. Să rămână, uitați, cam de 2 degete spațiu gol. Deci să nu așezați până sus de tot sau să depășească. Chiar și mai mult de 2 degete puteți să lăsați spațiu. De ce? Pentru că aici o să vină saramură imediat băgată peste ea și ea o să umfle puțin. Și dacă o puneți în raz, vă dați seama că o să vă dea peste. Haideți să-i punem saramura. Bun, am pus saramura. Deci vedeți, da? Dacă apesăm puțin pe ea se ridică. Dar oricum stă numai bine. Vedeți ce vă spuneam de spațiul respectiv? Dacă i-am lăsat spațiu, are unde să ducă în sus. Acesta ar fi cam cel mai important lucru dintre toate atunci când vine vorba de depozitarea brânzei peste iarnă. Ea să stea permanent în saramură. Puteți să-i mai puneți o stinghie de lemn, să zic, sau o scândurică de lemn, ceva. Iar în momentul când legați sacul la gură, pentru că acesta o să vină legat și o să vină capacul peste, ea o să stea exact așa. În momentul în care umbli la cutie sau la vasul respectiv și ai luat de acolo, deci trebuie să-l lași exact la fel la loc. Ai desfăcut sacul, ai luat, ai legat la loc, închis hermetic să nu intre aerul. Pentru că aici este adevărata problemă când vine vorba de maturarea brânzei. Aerul. Dacă brânza ia contact cu aerul, vă dați seama că brânza lucrează. Fiind un produs 100% natural, vă dați seama că atunci când ia contact cu aerul, produsul lucrează. Începe să lucreze și atunci intervin probleme. Dar dacă tu ai luat cât o bucățică, ai închis la loc, ai luat cât o bucățică, ai închis la loc, nu vor fi în vești probleme. Anul acesta încercați această metodă, aveți toată încrederea și o să vedeți că pe viitor o să o folosiți cu siguranță. Pentru că eu știu ce spun, vorbesc din experiență, nu din auzite. Adică noi practicăm acest lucru de peste 30 de ani. Deci vă dați seama că nu vă împărtășeam o idee sau un sfat rău. Până la urmă n-am nici cel mai mic interes să dau un sfat de rău cuiva, pentru că n-aș avea nimic de câștigat. Dimpotrivă, în mine crește inima când văd că cineva face un lucru la îndemnul meu și iese bine și e mulțumit și lucrurile merg bine. Așa ar trebui să meargă totul la noi în România, dar din păcate nu intrăm în detalii. Prieteni, cam atât am vrut să vă arăt în vlogul de astăzi. Nu pot să mă abțin. Mi-e gândul la o roșie cu o ceapă. Mă duc și tai acum imediat, chiar dacă este ora 1, mai am micul dejun încă o dată. Acum, ca de fiecare dată vă spun, doar dumneavoastră decideți ce consumați, cum consumați și de unde consumați. Așa cum toți știm ce există pe piață, putem să lăsăm lenea sau comoditatea să-i la o parte și să facem un drum personal la producătorul local sau unde are magazin, că unii sunt care au magazine, și să cumpărăm produse naturale. Chiar dacă nu sunt unele dintre ele 100% naturale, toți sunt mai naturale decât ce găsiți pe piață. Nu vă uitați la 2 sau la 5 lei pe care îi dați în plus pe 1 kg de brânză sau 1 kg de ceapă sau așa mai departe. Pentru că mai târziu să dați mii sau sute de mii de lei pentru sănătatea noastră, să vă îngrijiți. Pentru că ceea ce băgați pe aici o să cunoască înăuntru. Dar cine sunt eu să vă țin în asta teorie? Pentru că foarte mult știți ceea ce mâncați și continuați să o faceți, dar mai dureros este că învățați și vă învățați și copiii să aibă același stil de viață și același regim alimentar. Și mai târziu, peste ani, vă plângeți că de ce s-a ajuns acolo. Dacă nu luați atitudine când trebuie, nu o să puteți să o luați mai târziu. Până data viitoare când ne vom revedea și regăsi la un nou vlog, eu vă mulțumesc din nou pentru toată susținerea acordată. În ultima perioadă am comunicat foarte mult cu dumneavoastră, ce-i drept am și avut timp, pentru că din cauza durerii mele lombare, care văd că ușor, ușor se ameliorează,
trăiască brusturile. Am avut timp să vorbim și pe pagina mea de Facebook și la telefon, pentru că foarte mulți m-au sunat și am discutat. Și mă bucur că se creează o comunitate foarte frumoasă și o legătură așa oarecum între noi. Înseamnă că suntem pe aceeași lungime de undă. Vă salut, vă respect și Doamne ajută! Numai bine! Fug la roșie, la ceapă și la brânză!